Salutare toată lumea și bine v-am găsit cu un nou episod. După cum vedeți, am o grafică care blocurile sunt descrise. Aici cred că da, e armura. Tot în grafică. Deci, poveste. Tu erai un căutător de comori. Într-o zi ai găsit o comoră, dar ți s-au pregătit 4 probe. Regulul 1, sparge blocul să fii pe un căpe peste 4 like, ridic peste 10, dificulty 0. Așa. Salmina, eu sunt George, mapa este de sat. Bine, George. Ok, prima dată este un parcurs. Care e foarte easy. Deja văd un nume, dar am și niște lemn. Să facem multe sticuri. Până acum îmi place mapa. Ce vreau să... Cred că stau... Mi-am luat și aia. Cred că nu ajungea. Dar hai să-i punem pe toți 3. Să fim... Ce scrie acolo? Uite parcurul. Și hai să ne facem copul. Cât diamond pot. Și hai să facem târnul. Ce bine că ne-ai pus lavă. Acum hai să facem. De netera. De netera. Păi... Nu cred! N-am făcut de netera. Bun, mai avem doar o șansă. Dacă nu, ne vom da pe creativ. Din păcate. Da, din păcate trebuie să mă dau pe creativ. Băi, eu nu știu de ce n-ai pus acoperiș, băi. Îmi pare rău că mă dau pe creativ, dar n-am reușit. Și de aia. Din păcate. Aș fi vrut. Și acum înapoi. Un parcurs. Bă, să nu te superi pe mine, George. Bă.
aștept să mi se regenereze viața. De fapt, să nu mai au foc. Cum mor. Bă, ce fain! Uite ce e. Emerald. Bă, ce fain. Deci ce fain. Bă, mi-a plăcut mapa. Inclusiv la final. Ia, ca să nu trișez. Deci, ca să nu trișez pentru voi, o să-l încerc pe creativ. Mi-am băgat flaiul. Dar acum e inclusiv că nu voi putea. Că trebuie să fac și parcurs. Fiți atenți. Bun, deci. Cam atât a fost pentru episodul acesta. Eu am fost Mihai și ne vedem pe data viitoare. Pa, pa!